și bine ați revenit pe canal. Astăzi vom face ceva mai diferit. Momentan este ora 7 dimineața. O să mergem într-un loc puțin mai remote. O să vă las pe voi să vă dați seama exact unde este locația unde mergem. Dar până atunci haideți să ne pregătim. Acum am adus ultima piesă de rezistență. Vedem pe parcurs ce facem. Haideți că pornim la drum și ne vedem acolo. Cam așa arată drumul. Aia ambele mese? Doar aia mare. Cam așa arată zona unde să punem cortul. Să punem aici unde e puțin pământ ca să poată să stea, că cam bate vântul. Ideea e că am văzut că se undeva la 40 de km la oră vântul. Aici am vrea să-l punem, că aici avem o deschidere, aici avem ieșirea pe plajă. Acum vin și băieții, că i-au luat-o pe jos un pic la plimbare. Ideea e că am adunat și niște lucruri de pe plajă, au fost de mare. Am găsit un bidon cu niște ulei care ne-ar ajuta. Am găsit și două buturugi. Mamă! Luăm niște lemne, mâncarea. Asta e tot echipamentul. Balada cu mâncare, lucrurile, 3 saci, 3 saltele, 4 izoprene, masa jos cu 2 scaune jos, asta e cortul, masa. Avem și o baterie externă, lopată, asta e duciul pentru mâncare. Doar că o să ventileze foarte tare în spate. Bine, dacă e să ne fie frig sau să simțim prea rău vântul, putem lăsa în jos și îl lipim. Dar nu puteam să punem nimic acolo? Nu prea ai ce, că așa e făcut el să aibă ventilație. Vara. Vara. Decent. Păi... curăță. Hai să închidem ușa și după aia să le tensionăm, știi? Și astea, teoretic le scoți pe afară, știi, ca să nu-ți bată vântul. Ce puși un pic să bată vântul, cortul văd că se menține ok. Hai să vă arăt cum montăm masa. Hai să punem sacii, să pregătim și saltelele. Asta e salteaua gonflabilă, da, umflăm ultima cu pompa. Asta e sacul de minus 10. Scaunele mici cu masa, da, astea nu le punem în cort. Faza asta în sus sau invers? E bine așa, cu supapa în sus, supapa e la picioare. Da. Ăsta mai e un sac, 5 grade, ca asta. E de sezon pătura. Ai ridicat-o un pic de... Am montat tot de cort. Așa arată plaja. Ideea e că am bate vântul. Hai, ne apucăm de mâncare, am montat tot ce trebuie pentru cort. Ne apucăm de mâncare, o să încercăm să facem o tochitură. Hai să vedem cum ne ies. Avem și niște prieteni aici. Filmați stertie! Topura cea mai... Aici e mâncarea.
Wow, cum arată. S-a mai potolit din vânt aici. Tăia ceapa. Foi de dafin. Adu lopata să punem lemne, cărbunii acolo? Tră din foc. Yeah. Am aruncat usturoiul întreg. Am pus Ceapa, foi de bucăți. dafin, nu era rețetă, am pus vreo 7. Am pus și un pic Am de pus apă, de apă. uite că fierbe aici ceva. Da? Am exagerat cu focul. Da, e cam mare, dar partea bună e că se face repede, unde-i sarea. Hai, tot deja arunc pe asta. Mamă. Chiar că-s curați. Nu sunt. Am pus niște vin la fiert. Punem acum niște condimente. Aduce Daniel portocalele. Mandarin. Două ore se face și mâncare. Niciodată nu-i destul de mult vin fiert. Cea mai bună alegere cu croșii. Cartofii s-au făcut. Așteptăm să se facă tochitura. Deci că asta e tochitura. Cred că pun cartofi peste carne, mă. Bă, asta nu ne-am gândit. Mai greu curățat. Ai pus carnea pe mașină? 3 ore mai târziu. Mamă, cum e uleiul ăla. Ai, negru. Am adus pe bulbazar înăuntru. A, de ok, bine. E frig? Nu. Mâncat tot. Mergem să curățăm un pic din vase. O să punem niște detergent la niște Axiom care merge cu apă rece. Să le punem pe foc să se încingă. Le spălăm și mergem să dăm o plimbare pe plajă. Că la tropic. Deci, așa arată prima cameră. Aici unde am mâncat, asta o să le punem sub masă. Și mai ajungem să mai stăm un pic la foc și ne pregătim și noi după de somn. Hai cu bulbazar! Hai, frate. Pentru această zonă rurală, din marginea mării. Priviți atent, însă imaginea capătă... Nu fugi, nu fugi că anunț poliția direct, Ioane. Bună dimineața! Dormim destul de bine, surprinzător, nu mai bate vântul după cum vedeți acum. Ca temperatură e chiar ok. Mai stăm și noi 5 minute să ne revenim un pic. Daniel încă e în pat, Cosmin e pe plajă. Mai stăm 5 minute, revenim, bem o cafea și ne apucăm de treabă. Până aprindem focul din nou, fim pregătiți, valurile sunt destul de puternice azi.
Spălam un pic din vase. Ce mă zici că sunt noi? Părele? Dar nu le-am spălat. Sunt sherry, dar nu spălate. Păi ce trebuie mă spălat? Dar cum te niște, niște castravete, niște de-astea? Cuțitul! Uite! Pâinea! Așa! Unde e la Valera? Facem ASMR de La Valera. la Valera. La Valera. Mamă! Bine, nu? Să ne pregătim acum să facem focul. Să-l facem tot aici. Asta am curățat-o, să o luăm. Să facem tot în bulbazar. Momentan avem în plan să facem niște paste. Să încercăm să vedem cum ne ies. Da, hai să vedem și peisajele de sus. Este o zonă foarte, foarte mișto de camping. Singura problemă e că nu prea e destul de accesibil pentru orice tip de mașină. Hai, încercăm să-l prindem de mașină. Merge, băi! Întâia la Duster n-are moarte. Cum a fost? Top. N-ai treabă. Noroc cu tine că ai împins la el, că dacă nu împingeai, întrebarea e ce naiba facem cu el acum. Dar bușteanul ăla e din lemnele. Apa fierbe, pastele fierb. Găsi tu loc unde să le punem să nu se ude. Îmi pare că ar fi o furtună mare, dar... Da, deci tragem ouăle, tragem bacon la tigaie și ăla bate ouăle cu brânză. Dă lemnele alea de acolo. Adică, pune-le aici. Aha, a început bine. Baia. Da? Problema este că negreala asta pe piele așa nu se curăță. Dacă vreți extra brânză, vă puneți în metal. Se mișcă.
Am mâncat, am mai stat un pic pe YouTube, la seriale. Acum mai luăm o mică pauză, ne mai plimbăm eventual pe plajă. Ploaia s-a oprit, vântul e foarte ok, chiar foarte calm acum. Și mai pe seară o să încercăm să gătim din nou. Da, mă. Merge să mai pui din grăsime pe foc, că îl mai menține. De asta vii după Revelion cu porc, cu toate alea. Ia. Campingul ăsta a fost mai mult despre mâncare decât despre Eu n-am făcut nimic camping. altceva. Ce? N-am făcut nimic altceva decât ne-am... Gina pe locul 1. Da, trebuie să mă spăl înainte să stai carne. Nu contează. E pentru următoarea serie de tăiat carne. Ăsta nu se rupă lingura iar. Dacă nu se răspună, e bine. Deodată, n-are voie! Uite cum așteaptă bobița acolo. Bobiță, ai mâncat destul pe ziua de azi. Ultima masă bună gătită la foc. Ciulicăm și staniol, vă punem cartofi în staniol. Acum scârnați. Sunt aici. Cartofii. Acolo e totul cu tot. Nu știu dacă e tot. Asta e piatră? Da, ci cartofi. Hai mă să facem două porții, ceva. Așa. Unul de probă. Hai să vedem dacă el ai făcut. Dar ăsta nu cred că a fost. Ăla nu cred că a fost băgat așa, mă. E bun? Hai mă, că e bine. Acum e problema. Ăla, uite, sărbătoră, vezi? Ăsta? Celălalt, al doilea. Poate mâncăm un cărbune. Ăsta? Da. Stai așa că mai văd unul aici. Mamă, și ăla tot. Și ăsta s-a fut, mă. Nu mai sunt, mă. Mamă, carnea aia. Cred că avem ce alege din ea. Nu prea cred. Hărniță. Ia vedem cum arată sub video. Arată. Hai de bine. Bine. De aici avem ce alege mai mult. E well done. Cum e? Da, asta putem să folosim pe post de cărbun dacă e băgăm în sobă. Nu e bună? No. O notă de la 1 la 5? Ma. Ai cu cartofi măcar.
Am crezut că îl pot băga tot în gură. S-a lăsat răcoare bine. Cred că e umiditate aici 80%. Bă, cum o să intri să-și bă fumezi? Voi dormi pe un sat? Ne băgăm la somn. Ne vedem mâine. Lapte 1. Bă, ce bine cu 2 sați. Bună dimineața! Dormi destul de bine, având în vedere că a și plouat efectiv toată noaptea, încă mai picură un pic. Vântul a fost ok. Acum văd că a început să se cam oprească din ploaie. Să-mi pregătim ceva de mâncare, să facem o cafea mai întâi. Și cred că vreo 4 ore, 5, cam așa, o să ne apucăm să strângem din lucruri. Ideea e că să fie un pic cam greu, că totul este ud. Aveam alune și ieri n-aveam ce să mâncăm. Dacă erau de porc, erau mai buni. Uai! Ne-am apucat să strângem din lucruri. Le băgăm acum în mașină. Am curat. Am strâns gunoaiele, o să le lăsăm la un tomberon în drum. Și acum băieții spală vasele. Pregătim să băgăm tot și cortul strângem ultimul pentru că n-am și gătit, am făcut mai multe înăuntru, încă mai să mai arisească. Și să dăm o mătură aici. Hai că am căput tot. E mecanic. Acum am ajuns și noi acasă. Într-adevăr a fost un camping mai mult cu mâncare decât cu plimbări și alte acțiuni pe acolo. Noi doar vrem să share-uim experiența pe care am avut-o. Sper că v-a plăcut. Și până atunci ne vedem la următoarea expediție. Vă salut!